Bine ați venit la noi! Astăzi avem o surpriză deosebită. Da. Spune tu, Ștefan. A venit cu pachetul de la Forever și Vrem să vedem ce iese înăuntru. Ia să vedem. Ia. Pe aici? Pe aici? Nu, pe aici. Pe aici. Așa. Ai grijă cum... Dă să desfac eu așa ca la tort, știi? Așa. Bun. Încep. Ia să vedem noi ce surprize Forever avem aici. Wow! Ia să vedem. Iată ce o să mâncăm când plecăm la Brașov. Arată la tati. Iată. Fast break, da? Care este ciocolată, agune, delicios. Ia să vedem mai departe. Vitamina D, preferata lui Ștefan. Nu se poate abține. Poftim, domnul Ștefan, ia una. Dar și preferata lui tati, da? Vitamina D. Ba, e deșteaptă, da? Ia să vedem. Hai, poți? Dă să te ajut eu. Deci, pasul 1, ateși asta. Pasul 2, învăți. Da, știu, am apă, da. Dar știi de ce e făcut așa? Ca să protejeze de copii, că copiii astea nu sunt dulciuri. Astea sunt suplimente și trebuie luate sub supravegherea unui adult. Adică eu. Da. Stai așa. Și acum ce vedem noi aici? Poți să iei pastila? Arată lui tati. Poți să iei o pastila tati? Nu. De ce? Pentru că toate produsele sunt sigilate. Trebuie să te ajut eu. Ține mânuța. Așa. Arată la tati cum arată vitamina D. Și acum mănâncă. Mănâncă. Cum e? Păi, nu-i bun sau extraordinar? Extraordinar. Extraordinar, da? Acum ți-o luăm înapoi. Bun. Mergem mai departe. Ia să vedem noi ce mai avem aici. Niște plase deosebite. Deci ai și plasă. Ai luat plasă, gata. Mergem mai departe. Așa, nu băga mâna. Ia uite. Așa ceva arată lui tata la cameră. Așa ceva e ceva nou. Cu turmeric din India. Da? Pastile de subt. Când te doare gâtul, pastile de subt pentru gât. Stai așa, nu pune mâna. Și iată preferata lui Ștefan, arată lui tati. Ia uite. Kids, ce sunt ele? Sunt pastile. Pastile? Da. Pentru cu gust de, pentru imunitate, cu gust de. Învârtoasă. Așa. Are vată. Asta are vată. Două la mine. Arată la tati. Arată la tati, uite așa. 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 Care au gust de fructe de pădure. Și vorbește mai tare așa. Pune-te rog capacul. Mulțumesc. Da. O să mă... Hai să vedem mai departe. Ia. Ce mai alegi tu de aici? Ia. Asta este bipolen. Iată vitamina D, nu? Așa, bipolen, care te ajută tot la imunitate. Da? Pastiluțele galbene preferate de Ștefan. Ia să vedem imunitatea. Începe școala, virăcelele. Se numește Imunoblend. Ăsta nu-l desfacem acum, te luăm cu apă. Ăsta nu se ronți. Și iată ciocolată de la Forever. Ciocolata lui Ștefan. De ce îți place ție ciocolata asta? Pentru că arată nu îngrașă. Pentru că nu îngrașă și poți face o înghețată deosebită. Da, înghețată. Ia uite ce e aici, arată lui tati. Gami, preferaților. Poți să o desfaci, da? Nu, apeși și învârți. Ia, ai putut? De la mine. Ia uite că am putut. Bravo. De la mine. Nu așa. De unde? Uite, încercăm cu cuțitul, da? Da, mă înțeles. Atenție, nu tare. Încet. Așa, bun. Și acum cu degețelele. Ok. Nu fost gami. Așa. Pot să iau două, măcar că n-am. Una. Gami. Jeleu gumat cu zinc, 10 vitamine și citrice. Ia trage mantele de aici un bilețel. Ia. Acum să ne spui tu ce le trage de aici. Ia. Așa, da.
foaie verde, flori albastră, iete un cooling, măi tată. Aloe colon lei. Cooling. Arată lui tati. Așa, unde te-ai dat tu astăzi cu el? La picioare. Arată și piciorul. Ia uite vânătaia lui Ștefan, care s-a dus la spectacol, care s-a dus la spectacol, așa, vânătaia după cooling, care trece deja. Deja, mâine cred că va fi galben. Deci mâine cred că va fi galben piciorul lui Ștefan. Foarte bine, ia mai trage matale, dar repede, încă un bilețel, norocos, așa să nu arătăm. Albinuța. Adică ce face albinuța? Adică... Aloe, propolis, adică dacă ți iese un coș pe nas, uite aici, da? Uite aici, da? Imediat scăp cu crema asta de coș și de mama coșului și de toată familia de coșuri. Ok. Hai, încă unul. Aloe. Arată lui tati. Ăsta este? Aloe. Șampon. Cu jojoba. Adică nu avem mătreață. Bravo. Și ăsta este săpunul, uite, ți-l dau să-l prezint cu tati. Da, săpunul de al Forever este numărul 1. Numărul 1 întotdeauna, da? Da. Așa, da. Bun. Hai să vedem ce mai este aici. Arată lui tati ce este aici. O mască cu bioceluloză, ca să fim frumoasă și tânără, așa ca Ștefan, dacă se poate. Este excepțional. Păi da. Și acum să trecem aici la altceva. Pentru mami, ia uite ce este aici. Cum se numește? DX4. DX4. Pentru mami și pentru Ștefan. Ia uite ce este aici. Ce este aici? Așa. Ce nou? De ce l-ai pupat? Pentru că îl iubesc. Dar spune așa lui tati. Pentru că... Te ajută la ce? Să mă slăbesc. Să mai slăbesc. Ai acolo ciocolată, ai gel, ai numai papa bun pentru noi amândoi timp de câte zile? Uite, scrie pe cutie. Câte zile? 9 zile. Pentru 9 zile. Acestea fiind spuse, vă mulțumim că ați fost alături de noi la deschiderea acestui pachet minunat și promitem că o să vă spunem pe parcurs cum ne-am simțit noi cu acest pachet minunat. Da. Spune, mulțumim, la revedere! Mulțumim, la revedere! La revedere! La revedere!